ți se întâmplă și ție să vrei să aduci un partener în viața ta, dar cumva reușești ca de fiecare dată să îl respingi? E bine, hai să spun câteva motive pentru care se poate întâmpla asta. În timpul unei sesiuni de coaching, o clientă de-a mea și-a dat seama că, deși își dorea să aducă un bărbat în viața ei, cumva inconștient reușea să îi îndepărteze pe aceștia și au observat în timpul sesiunii, a văzut cumva, să zic așa, cu ochii minții, faptul că ea în jurul ei avea foarte multe capcane, pânze de păienjeni, bariere, ziduri care cumva făceau ca orice bărbat care încerca să se apropie de ea sau energia masculină în general care încerca să se apropie de ea, cumva să fie respinsă de aceste ziduri, capcane, bariere și așa mai departe și să nu poată să ajungă la ea. În timpul sesiunii și-a dat seama de lucrurile astea și a și înlăturat din ele și după asta chiar am și filmat un mic interviu vis-a-vis de rezultatele ei. Apropo, testimonialul se găsește la mine pe site, emilghircă.ro, secțiunea testimoniale, și ce să vezi că după ce a dat la o parte acele ziduri, bariere, capcane, energia masculină a început să vină mult mai ușor către ea și chiar să-i ofere ajutor, sprijin, suport prin diferite forme.